Coaie, să-mi bag până la one shot în cap, tu morți în mătii. Ok, ăla e acolo. Și gagică su? One shot în cap cu sniperul și după îi dai gen cu pump și gata. Nu e one shot în cap. Nu? Sau? Ba da, tușează. Hai mă, sar sau ce morții tăi faci? Uite-l, jos. Unde? Jos în spatele tău, cred că s-a dus, sau? Pe aici, pe la margine. Uite-l. Hai că ești deasupra, Da, mă, poți să-l da, bați. știu. Bun. Du-te, du-te. Imediat.